Dacă aveți pruni în grădina dumneavoastră și întâlniți aceste semne, adică niște ramuri sau niște lăstari uscați, trebuie să luați imediat atitudine. Pentru că, de fapt și de drept, ele nu sunt nimic altceva decât niște urme a unei boli destul de răutăcioase, cu specia sâmburoaselor, care atacă și care se numește monilioză. În special, eu merg pe imunitatea pomului, folosesc soluții naturale, soluții bio, soluție de lapte, de codul de coada calului, anumite îngrășăminte, anumite aspecte și merg pe imunitatea pomului. Și se pare că pomii mei trăiesc cu bine peste această chestie, dar mai rămân aceste sechele pe care probabil și dumneavoastră le veți întâlni în pomii dumneavoastră. Și dacă le aveți, trebuie să procedați în felul următor. Acest prun pe care l-am eu aici prezintă câteva sechele, anul acesta, dar în urma tăierilor masive pe care le-am făcut a trecut cu brio peste episodul acela puternic de monilioză. A rămas doar în acea parte puțin, dar în rest îl vedeți, este curat, este frumos. Mai am în acea zonă aici una și încă un lăstar mic în acea parte. Ceea ce trebuie dumneavoastră să faceți este, în momentul în care găsiți așa ceva, să veniți imediat cu foarfeca și să îndepărtați aceste ramuri, chiar dacă ele mai prezintă o parte vegetativă, o parte verde în ele. În cazul acesteia de față, unde toată ramura era uscată, o îndepărtați la cep sau undeva cât mai aproape de zona de inserție, dar lăsați 2-3 cm fără nicio problemă pentru ca monilioza să nu se ducă pe lemn. La un moment dat această boală începe să atace și lemnul și veți vedea o porțiune maro, o porțiune uscată care tinde să meargă în tulpină. De aceea la sâmburoase se taie în special în cep, nu numai pentru partea de fructificare. În schimb, dacă aveți un atac și să ne uităm foarte bine, că fusem eu una pe aici, da, cum este aceasta de aici, unde avem parte vegetativă, dar avem parte uscată, de la ultimul lăstar, cel puțin 10-15 cm, veniți și eliminați fără nicio problemă. Deci cel puțin la 15 cm de zona unde avem ultima uscăciune sau ultima prezență spre exterior a unui mugure vegetativ. Dacă vă uitați și vedeți că lemnul este verde, este curat, atunci îl lăsați în acel fel și tot ceea ce trebuie dumneavoastră să faceți este să îndepărtați toate aceste sechele. Eu nu am foarte multe, sunt un caz fericit, dar sunt obligat să fac acest lucru și anume să le îndepărtez. Și trebuie să țineți cont de acest aspect, pentru că asta vă poate salva pomul și poate face diferența între a salva pomul și a crea o imunitate naturală a acestuia sau în a exista un focar mult mai mare și a se îmbolnăvi mult mai puternic. Această monilioză, așa cum v-am spus, este o boală fungică și poate fi tratată bio în felul următor. Prin îndepărtarea acestor ramuri, mai ales când pleacă în vegetație, după care le strângeți, le luați, le duceți, le dați foc, le duceți cât mai departe de această zonă și dezinfectați uneltele cu care ați lucrat pe un pom respectiv. Poate fi combătută și ținută în frâu bio prin aplicarea alternativă a soluției de lapte și cu soluție de cod de coada calului și prin mergerea a imunității pomului, adică pomul să fie altoit pe un port altoit sălbatic sau așa cum este el și îl lăsați să vedeți dacă e capabil să ducă această povară. Prin tăieri masive de stimulare a creșterii, prin urmărirea atentă a acestei boli, dumneavoastră puteți să faceți dintr-un pom bolnav, așa cum am făcut eu, unul sănătos și cu care să nu mai aveți probleme. În schimb, din punct de vedere chimic, această boală poate fi combătută cu fungicide special destinate pentru monilioză. Se fac stropiri repetate, se fac rapelul la aceste stropiri și astfel dumneavoastră puteți să combateți boala sau să o țineți în frâu. Dar eu prefer imunitatea pomului. Nu poate să ducă, îl tai cu totul și cu asta basta. Dar dacă faceți aceste tăieri și îl ajutați 1, 2, 3 ani, dovada vie că el va trece peste acest episod greoi și dumneavoastră veți avea un pom curat care să vă fructifice și pe care puteți să-l aveți în grădină. Așa că atunci când vedeți că începe să se înnegrească frunza sau să se usuce dintr-o dată pe toată porțiunea ei, merge și vedeți la unde e ultima parte de uscare, 15-20 de centimetri, merge secționați, aruncați partea secționată, dezinfectați uneltele și stați cu ochii pe ei și veți avea un pom pe care veți putea să-l salvați. Ne luând atitudine în această privință, pomul dumneavoastră va fi infestat total și va muri. Iar acest lucru, aș putea să spun despre monilioză, această boală care își cam face de cap. La mine în grădină am reușit să țin oarecum aceste boli sub control și văd că am pomi, plante, fructe și toate celelalte destul de sănătoase. Ia să luăm puțin camera, să vă arăt. Ia uitați aici. Ia uitați.
Da? Fructe. Se vede foarte bine că pomii sunt sănătoși. Da? Nu avem semne de boală. Uităm pe tot cuprinsul lor. Sunt în regulă. Nu au nicio problemă. Nu avem atac de afide. Nu avem atac de absolut nimic. Avem fructificare. Uite, avem un păianjen. Nu vine să cred. De ce faci mai aici? Da. Deci pomii sunt în regulă. Acesta fiind un soi autohton, un prun tuleu gras domestic, nu este atacat de această boală, este imun destul de puternic, fructifică bine, este tot ce trebuie. În schimb, pomii care avem din pepiniere, soiuri mai nobile, sunt foarte atacați de aceste boli.